Salutare! În videoclipul de astăzi vreau să montez o Tobo Sport pe quadul meu. Sincer, am gândit-o destul de mult, deoarece suntem într-o țară mai silențioasă și trebuie să ne adaptăm. Am comandat Tobo Sport dublă de la cei de la RZVC, nu știu exact cum se pronunță corect, cum li se spune lor exact. Eu o spun așa mai românește, RGVC. Și cea originală sună destul de bine. Am fost foarte încântat de ea, dar totuși pot să garantez că cea Sport o să facă diferența. Haideți totuși să vă arăt cum sună cea originală. Dau și puțin gaz să vedeți cum se aude la durații mai mari. O să opresc motorul, nu de alta, dar să nu se urci vecinii în cap. După cum v-am spus, mulțumit am fost, dar nu în totalitate. Am văzut foarte multe videoclipuri pe internet în care mulți spun da, e bine să ai una Sport, mulți spun băi, cea originală e destul de bună, dar sincer n-am mai așteptat, am vrut să fac și eu testul ăsta. Știți cum e, dacă o ai, o mai dai jos, o mai pui pe cea originală. Bun, o să revin cu un alt videoclip pe final, când o să fie cea Sport montată.